Cu bineînțeles. Ce cu drag mă întorc acasă la băiat și la nevastă, că nevastă ca la mine eu n-am mai văzut la nimeni. Nu zic de băiatul meu, că n-ai Dumnezeu meu. Te mi-ar cere cineva, e asta din viața mea. Vreau să-i dăm mântia pe că dușmanii n-au talent, maestre, că dușmanii n-au talent, și nu-și merită respect. Victorez, lasă-i dăm mântia pe că dușmanii n-au talent, ei nu au valoarea mea, de când m-a născut mama. Respect, Victorez!